Hai, salut! Ia să vedem cine ghicește unde sunt eu aici, acum. Deci asta e bine, asta e camera de hotel. Și o să vă dau, o să vă arăt și afară. Înțelegi? Deci asta este la hotel aici, la unde sunt cazat. Și acum, ia să vă arăt și baia e cam așa, de genul ăsta. Nu e așa un fel de... Da. Ok, asta e baia. Asta este camera de hotel. Așa. Și aici. Și acum să vedem dacă ghiciți unde sunt eu. Hop. Hop. Probabil că nu e foarte greu de ghicit. Da. Așa, hai să vedem și pe aici. Aici. Fă că sunt. Aha. Ăștia așa. Gata, dragii mei. Ia să vedem dacă ghiciți unde sunt.